Well, I hope you guys are doing well. Sper că sunteți bine. I was so blessed by Nancy's first message this morning. Am fost foarte binecuvântat de primul mesaj al lui Nancy azi dimineață. And I'm really looking forward to the rest of the day. Și abia aștept și restul zilei. Are you guys excited? Sunteți și voi așa entuziasmați? Again, I believe the Lord really wants to do some things here today. Cred că Dumnezeu vrea să facă ceva astăzi aici. And oftentimes Jesus would say to him who has ears to hear what the Spirit is saying, let him hear. Deseori Domnul Iisus a spus, cel ce are urechi de auzit să audă. We hear all sorts of things around us. Auzim tot felul de lucruri în jurul nostru. But Jesus is calling us to listen to the Spirit. Dar Domnul Iisus ne spune să ascultăm ce zice Duhul. Amen? Amen. I want to remind us of one thing that I talked about yesterday. Vreau să vă amintesc un lucru despre care am vorbit ieri. I asked you what leadership V-am was. întrebat ce înseamnă conducerea. And there's a lot of different definitions. Multe definiții care putem să le dăm. Some very good definitions. Câteva definiții foarte bune. And not one of them is sufficient for everything. Dar niciuna nu acoperă totul. And so I just wanted to give you one slight perspective. Și atunci am vrut să vă dau o singură perspectivă. That a leader makes room for other people. Și anume că liderul sau conducătorul este cel care face loc pentru alții. Right, and that's what the lead goose is doing. Asta am desenat aici niște câște sălbatice, da? Asta face gâsca aceea care este în față. Making it easier for others to follow behind. Face ca să fie mai ușor pentru celelalte să o urmeze. And this is what God has called us to do as leaders. Și asta ne-a chemat Dumnezeu pe noi să facem ca și conducători oricare. That as we're going somewhere, we're making it easier for those to follow us. Înaintăm undeva, să facem să fie mai ușor pentru cei care vor să ne urmeze. Again, how many worship leaders in here today? Câți avem aici care conduc închinarea? Oh, many. Very good. Very good. Remember that as you're going into the presence of the Lord, țineți minte, când voi intrați în prezența lui Dumnezeu, you're making room for other people to go into the presence of the Lord. faceți loc să intre și alții în prezența lui Dumnezeu. And I spoke to the fathers yesterday. How many fathers? Am vorbit taților ieri. Care sunteți tați de aici? Remember that as you fight battles against the enemy, Când tu ca tată te lupți împotriva dușmanului, împotriva diavolului, you're making it easier for those who are following you. prin lupta ta faci să fie mai ușor pentru cei din familia ta să se lupte. Ephesians says, don't give the enemy a foothold. Efeseni spune, nu da loc dușmanului. Right? Don't make space for the Nu enemy. face deloc loc, nu lăsa loc deloc pentru el. Because when we make space for the enemy, we also make space in our families. Pentru că atunci când lăsăm loc pentru diavolul să facă ceva în viața noastră, el face și în familia noastră. So instead we yield to the Holy Spirit. În loc să facem asta, mai degrabă trebuie să ne predăm în fața Duhului Sfânt. And by doing that, we're leading our families. Și făcând asta, ne conducem familia în direcția care trebuie. I also talked about affliction yesterday. Am vorbit ieri și despre suferință. That sometimes God would lead us into affliction. Că uneori Dumnezeu intenționat ne conduce în suferință sau în necaz. To bring comfort to other people. Ca apoi să ne mângâie, ca prin mângâierea noastră care ne dă să putem să mângâiem și noi pe alți oameni. God gives purpose to our affliction. Dumnezeu dă scop suferinței noastre. But I want to add one more thing this morning. Vreau să mai adaug un lucru în dimineața asta. To this picture. La această poză. All right, do you know what that is? Știți ce este asta? Is it not clear? Nu este clar? All my years of art school gone to waste? Toți anii în școala de arte care i-am petrecut, i-am făcut degeaba, deci nu vă dați seama ce este acolo? You can't tell that this is a dove? Nu vă dați seama că asta este un porumbel? These are geese. It's so obvious to me. E foarte evident pentru mine. Astea sunt gâște. They look so different. Pentru că arată diferit de cealaltă din față, nu? Care este un... This is a dove and these are geese. Asta este un porumbel și celelalte sunt gâște. E foarte clar, nu? Isn't it? I'll tell you a mystery. Vă spun un mister. The dove leads the geese. Acel porumbel conduce gâștele. And the Holy Spirit leads His church. Duhul Sfânt conduce biserica. It's important for the lead bird to follow the lead of the Holy Spirit. E important ca pasărea care conduce celelalte păsări să urmeze porumbelul. And how does the Holy Spirit speak to us? Cum ne vorbește nouă Duhul Sfânt? Anyone? Răspundeți, vă rog.
Prin oameni. Through people. Through people. Amen. Prin oameni, da? What's that? Prin Scriptură. Yes. Scripture. Scripture. Amen. Prin cuvânt, da. Word. Through the word, through the scripture. Da, prin cuvânt, prin Scriptură. Do we all agree? Through prophecy. Amen. That's right. Yes. Through leaders. Prin Yes. conducători, da? Și prin animale, dar avem o Biblie, nu? Can we all agree, though, Putem totuși să cădem de acord toți that the Lord does nothing against că Scripture? Dumnezeu nu face nimic împotriva cuvântului Său, împotriva Scripturii, cuvântul scris, da? That when the prophet speaks, Că atunci când prorocul vorbește, or the teacher teaches, sau când învățătorul învață, or the animal does what he does, sau când animalul vorbește, da? it's all in submission to Totul Scripture. trebuie să fie în supunere față de cuvântul Sfânt. Never outside of De Scripture. Scriptură, nimic în afara Scripturii. And in fact, the main way, Și chiar calea principală by far the largest way, și calea, fără comparație, calea cea mai, cum să spun, cea mai largă pe care Dumnezeu vorbește, that the Holy Spirit wants to speak to His pe church, care Duhul Sfânt vrea să vorbească bisericii, is through Scripture, este prin Biblie, prin Sfânta Scriptură, through His Word. prin cuvântul. And this is what we want to talk about this morning. Despre asta vrem să vorbim în dimineața asta. If you have your Bible, you can open up to 2 Timothy 3, or Dacă aveți Biblia, deschideți la 2 Timotei, capitolul 3. De la 1 la 5. Să știi că în zilele din urmă vor fi vremuri grele. Căci oamenii vor fi iubitori de sine, iubitori de bani, lăudăroși, 2 Timothy 3, is that what it is? Sorry, 2 Timothy 3, 1 through 5. lăudăroși, trufași, hulitori, neascultători de părinți, nemulțumitori, fără evlavie, fără dragoste firească, neînduplecați, clevetitori, neînfrânați, neîmblânziți, neiubitori de bine, vânzători, obraznici, îngânfați, iubitori mai mult de plăceri decât iubitori de Dumnezeu, având doar o formă de evlavie, dar tăgăduindu-i puterea. Depărtează-te de oamenii aceștia. I should tell you that 2 Timothy was probably the last book that Paul wrote. Vreau să vă spun că epistola către Timotei, a doua epistolă către Timotei, a fost probabil ultima epistolă scrisă de Pavel. And you can see the passion of Paul in this book. Și vedem pasiunea lui Pavel în această scrisoare. He's writing to Timothy, his young follower. Îi scrie lui Timotei, tânărul lui urmaș, And he's telling him, be careful, there's difficult times coming. și îi spune, ai grijă, vin vremuri grele. And he describes what things are going to look like. Și descrie cum vor arăta lucrurile în vremurile acestea grele. And at first it sounds like he's talking about the world. Mai întâi parcă zice că vorbește despre lume. People will be disobedient to parents, Oameni care sunt neascultători de părinți, lovers of pleasure, oameni care iubesc plăcerile, lovers of money. oameni care iubesc banii. And then we come to verse 5. Și apoi ajungem la versetul 5. He says they have an appearance of godliness, but they deny its power. Spune că au o evlavie în aparență, dar îi o formă de evlavie, dar îi tăgăduiesc puterea, adică nu arată putere. It shouldn't surprise us. There's terrible things that happen in the world. Nu trebuie să ne surprindă că sunt lucruri oribile care se întâmplă în lume. It will get worse. Va fi din ce în ce mai rău. Paul wasn't warning about that. Pavel nu despre asta vorbea. He's speaking with the church. Și vorbea despre biserică. He's saying that someday Spune că într-o zi, people are going to have an appearance of godliness, oamenii din biserică vor avea o formă de evlavie, but they're not changing. dar nu se schimbă cu adevărat. They're not transforming to look more and more like Nu Jesus. sunt transformați să semene tot mai mult cu chipul lui Hristos. They have some religion, Au o religie, but there's nothing that's moving in them. dar nu este nimic care se mișcă în ei. And we should avoid such people. Și ar trebui să ne depărtăm de acest fel de oameni. Can you hear his passion in here? Auziți, simțiți pasiunea lui Pavel când scrie cuvintele astea? Paul begins to warn Timothy. Pavel îl avertizează pe Timotei. And then he kind of takes him to the solution. He takes him somewhere. Îl duce la soluție, îl duce undeva.
And we get to the end of chapter 3 and the beginning of chapter 4. Și când ajungem la sfârșitul capitolului 3 și începutul capitolului 4, and Paul reminds us of the importance of Scripture. ne aduce aminte de importanța Scripturii. If we want to see people's lives changed, Dacă vrem să vedem viețile oamenilor schimbate, if we want to see people equipped for good works, dacă vrem să vedem oameni echipați pentru o lucrare bună, then Scripture plays a role. atunci Scriptura joacă un rol. Right? And that's what I want to talk about this morning. Despre asta vreau să vorbesc în dimineața asta. Building a culture under the Word of God. Să noi împreună să formăm, să zidim o cultură care să fie sub cuvântul lui Dumnezeu. That the Word of God can say something and we obey. Astfel încât cuvântul lui Dumnezeu să spună ceva și noi să ne supunem. But we need to see how important it is. Trebuie să vedem mai întâi cât de important este acest lucru. Terrible times are coming, Paul says. Vin vremuri grele, spune Pavel, But he's not hopeless. dar Pavel nu este fără speranță. Because there's power in the Lord. Pentru că există putere în Domnul. There's power in His Holy Spirit. Există putere în Duhul lui cel Sfânt. And God wants to use His Word powerfully in our lives. Și Dumnezeu vrea să folosească cuvântul lui cu putere în viețile noastre. So Paul tells us in verse 16 and 17 what the Word of God, what Scripture is for. Pavel ne spune în versetul 16 și 17 din capitolul 3 pentru ce este Scriptura. Spune: toată Scriptura este insuflată de Dumnezeu și de folos ca să învețe, să mustre, să îndrepte, să dea înțelepciune în neprihănire, pentru ca omul lui Dumnezeu să fie desăvârșit și cu totul destoinic pentru orice lucrare bună. It says Scripture is breathed out by God. Spune că toată Scriptura este insuflată de Dumnezeu. Spirit, the word for spirit in Greek is the same word as breath. Cuvântul care se folosește în greacă pentru Duh, sănătate, pentru Duhul Sfânt, este cuvântul respirație, suflare. The Holy Spirit inspired the Word of God. Duhul Sfânt este cel care a suflat și a inspirat cuvântul scris. He breathed this out. El a suflat acest, pur și simplu a insuflat acest cuvânt. And Jesus is still saying to him who has ears to hear what the Spirit is saying, listen. Domnul Iisus încă spune celui ce are urechi de auzit să audă ce spune Duhul, nu? We need to be careful to listen. Și trebuie să avem grijă să auzim, să ascultăm. So it tells us there's a reason why we have Scripture. Ne spune, avem Scriptura asta pentru un motiv, pentru câteva motive. It says that it's useful for teaching. Este bună să învețe. There's been a number of times where I've heard people teach Am auzit de multe ori oameni învățând din Biblie and never use the Word of God. dar nu, oameni care învață din Biblie, dar nu folosesc niciodată cuvântul. But Scripture is useful for teaching. Dar Biblia este folositoare pentru a învăța. We should be careful to use Scripture when we're teaching. Trebuie să avem grijă când dăm învățătură să folosim Scriptura. It says that it's useful for correction. Biblia spune că Scriptura este folositoare să mustre. We should be thinking about this if we need to correct Și somebody. ar trebui să ne gândim dacă trebuie să mustrăm pe cineva. What does the Word of God say? Ce spune cuvântul lui Dumnezeu? Can I take somebody to a scripture and verse? Pot să îndrepte, da? Deci pot să duc pe cineva când vreau să îndrept, să corectez la un anumit verset dintr-un anumit capitol. It's useful for correction. Pentru că este folositoare Scriptura. So I should use Scripture for correction. Ar trebui să folosesc Scriptura pentru corectare. And it lists a number of things, which I won't get into. Și mai sunt și alte lucruri aici spuse care nu... But I want you to see chapter 4. Nu vreau să le spun. Adică nu intrăm în ele acum. Dar vreau să ne uităm la capitolul 4. Because this is probably the strongest challenge that Paul gives in the New Testament. Pentru că asta e probabil cel mai puternic îndemn care îl dă Pavel, care îl face Pavel în Noul Testament. He's writing from prison. El scrie din închisoare. He's writing to his young disciple. El scrie ucenicului lui. And the Lord by the Holy Spirit has revealed that difficult times are coming. Și Dumnezeu prin Duhul Sfânt i-a arătat că vin vremuri grele. And he feels it. He feels a burden in his spirit. Pavel simte o sarcină, o povară în Duhul lui. And so he tells them Scripture is useful to prepare people. Și îi spune, Scriptura este folositoare să-i pregătească pe oameni pentru vremuri grele. And then he gives them this charge, the strongest charge. Apoi îi dă acest îndemn, da? Această provocare. Capitolul 4, 1 și 2. Te rog fierbinte înaintea lui Dumnezeu și înaintea lui Hristos Iisus, care are să judece vii și morții și pentru arătarea și împărăția sa. Propovăduiește sau predică cuvântul, stăruie asupra lui la timp și ne la timp, mustră, ceartă, îndeamnă cu toată blândețea și învățătura.
He says, preach the word. Spune, propovăduiește sau predică cuvântul. In the presence of God. În prezența lui Dumnezeu. And can I just say that God is here right now? Pot să spun că Dumnezeu este aici. Amen. The presence of Jesus is here right now. Prezența lui Isus este aici. And someday we're going to stand before Jesus, whom we're going to give an account before. Evanghelia înseamnă să folosești cuvântul Scripturii to preach Jesus, pentru a predica pe Iisus Hristos. whom the Holy Spirit testifies to. Pe Iisus Hristos pe care Duhul Sfânt îl dovedește. And there's a verse in John 5:39. Este un verset în Ioan 5:39. And it says, do you want to translate? You want to translate? Go ahead. You search the scriptures because you think that in them you have eternal life. Spune, voi cercetați Scripturile pentru socotiți că în ele aveți viață veșnică. But it's they that bear witness about me. Dar ele mărturisesc despre mine. Scripture is about Jesus. Scripturile vorbesc despre Isus. Do you remember in Luke chapter 24? Țineți minte în Luca, în capitolul 24. This is after Jesus has died and rose again. După ce Isus a murit și a înviat. And he found some of his disciples walking along the road to Emmaus. S-a întâlnit cu doi ucenici de-ai lui care mergeau spre Emaus. Now they didn't recognize him. Ei nu l-au recunoscut pe Isus. Jesus had hidden himself from them. Isus s-a ascuns de ei cumva. And they're walking along. Și mergeau pe stradă. And they're downcast. Și erau întristați. Yes, and they said, and they looked at the stranger who seemed to be happy. S-au uitat la acest străin care părea bucuros. And they thought it was weird that he was happy. S-au gândit cum poate să fie bucuros. And they said, didn't you hear that the Messiah just died? Și au zis, n-ai auzit că tocmai a murit Mesia, speranța noastră? Didn't you hear all that happened? N-ai auzit tot ce s-a întâmplat în Ierusalim? And Jesus looked at them. Și Isus s-a uitat la ei. And he began to explain the scriptures to Și a them. început să le explice Scripturile. And in Luke Și 24:27, în Luca 24:27 it says this. spune așa. And beginning with Moses and all the prophets, Și începând de la Moise și cu toți prorocii, toți profeții, he explained to them what was said in all the scriptures concerning himself. Iisus le-a explicat ce scria în toată Scriptura despre El însuși. Can you imagine that? Vă imaginați asta? I wish so too. Jesus speaking about how he was revealed in Scripture. Iisus să-și ia timp să vorbească despre cum El este, cum vorbesc Scripturile despre El de la început. This is preaching. Asta e predicarea. This is preaching the word. Asta e predicarea cuvântului. Using Scripture to point to Să Jesus. folosesc Scripturile pentru a-L arăta pe Iisus. Right? And the word goes forth like rain. Și cuvântul merge înainte ca ploaia. And it brings forth fruit. Și aduce roadă. And we don't necessarily see it. Și noi s-ar putea să n-apucăm să vedem roadă. It might not grow the same day that it's S-ar planted. putea să nu crească în aceeași zi în care a fost plantat. Right? But we trust that as we're preaching Jesus, Avem încredere că atunci când noi îl predicăm pe Iisus, that he's going to bring transformation. această predicare va aduce That transformare. people's lives will be changed. Viețile oamenilor vor fi schimbate. They'll be equipped for every good work. Viețile oamenilor vor fi pregătite pentru orice lucrare bună. So, here's my question for this morning. Întrebarea mea pentru dimineața asta How do we go about creating a culture of the Word of God? este cum putem noi să ajungem să creăm o cultură sau o atmosferă în care e important cuvântul lui Dumnezeu. Can I say that it starts with the leaders? Pot să spun că începe cu liderii, cu conducătorii. And if you're a leader in this place this Dacă morning, ești un conducător în dimineața asta, it should go without saying atunci ar trebui să fie înțeles de la sine that we should be living a culture că noi, conducătorii, ar trebui să fim o cultură vie under the Word of God. care ne trăim viața sub cuvântul lui Dumnezeu. I want to offer just a few suggestions for all of us personally, and then I want to speak to the pastors. Vreau să ofer câteva sugestii pentru fiecare dintre noi de aici personal și apoi vreau să vorbesc în special celor care conduc biserici. I'm going to draw another picture. O să mai desenez ceva. I didn't really go to art school, N-am mers la școala de arte, ca să știți. as you can tell. După cum v-ați dat seama deja. I don't even know what this looks like, but I'll let you guess. Nu știu ce arată, ce e aici, dar vreau să vă gândiți. What is it? Doi ochi, da?
What is it? 2 eyes. 2 eyes. Not very good looking eyes. 2 ochi care nu arată foarte bine. Yeah, something looks a little wrong with his eyes. Ceva e greșit la unul dintre ochi, nu? But I want you to picture this. I want you to get this in your brain. Vreau să imaginea asta să rămână în mintea voastră cumva. And when you look back, and when you think back about this topic, Și când vă aduceți aminte de subiectul acesta, I want you to remember this picture. vreau să țineți minte această imagine. Because I want to encourage you Pentru că vreau să vă încurajez to look at the Bible, să vă uitați la Biblie, to look at the Word of God să vă uitați la Cuvântul lui Dumnezeu with both eyes open. cu amândoi ochii deschiși. Now, what do I mean by that? La ce mă refer? I want to give you an example. Vă dau un exemplu. And everybody look up here at this podium. Uitați-vă toți aici la suportul ăsta. And if you can, look at it with your left eye. Dacă puteți, uitați-vă doar cu ochiul stâng. Okay, and now look at it with your right eye. Și apoi uitați-vă cu ochiul drept. And go back and forth. Și așa, poate un pic să vedeți. I want you to, there's a subtle difference, isn't there? E o mică diferență, nu-i așa? Do you see that? Observați, nu? Your brain is an amazing thing. Creierul nostru e o chestie uimitoare. You're looking at 2 different pictures. Tu te uiți la 2 imagini, One with your right eye, la una cu ochiul drept and another picture with your left și eye. la una cu ochiul stâng. There's tension there. Există o tensiune acolo. It doesn't always appear the exact same. Pentru că cu ochiul stâng îl vezi cumva, cu ochiul drept îl vezi în altă poziție. Some people don't like tension. Și la unii nu le place tensiunea asta. They see in the Bible that we're supposed to have faith. Ei văd în Biblie că e foarte importantă credința. But then they read James, and James emphasizes the importance of works. Pentru mântuire. Și apoi citesc cartea Iacov și văd că Iacov accentuează faptele. And some people say, oh, I only like faith. Și unii spun, nu, mie îmi place doar credința, suntem justificați doar prin credință. And they only look at the word Și with se one uită la eye. cuvânt doar cu un ochi. They don't look at it all. Nu se uită la toată Biblia. And then some people say, oh, I like works. Și alții spun, nu, mie îmi plac faptele. Trebuie să facem fapte. And they close the other eye. Închid celălalt ochi. And what they do is they make it nice and easy. Și prin asta scapă de tensiunea dintre cele 2 puncte de vedere și e ușor. They take some of the tension out of the E Bible. ușor scoate toată tensiunea din Biblie. There is no contradiction in the Nu Bible, există nicio contrazicere în Biblie, but there is tension. dar există tensiune în Biblie. Have you felt that before? Ați simțit tensiune în Biblie? You read one verse and you're like, I don't understand that. Citești un verset și te gândești, nu înțeleg. And then you go to another verse and say, how does that go with Te this duci la verse? alt verset și te gândești cum se potrivește versetul ăsta cu versetul ăsta. There's tension in the Word E of o God. tensiune în cuvântul lui Dumnezeu. But the danger of this, Dar pericolul la privit doar cu un ochi, the danger of looking with one eye closed, pericolul la privit cu un ochi închis, is not that it removes the tension, nu este că scapi de tensiune, but that it takes the depth out of the Word of God. ci că scapi și de profunzimea cuvântului lui Dumnezeu. When we look at things with both eyes open, Când te uiți la un lucru cu ambii ochi deschiși, and I see with this perspective, văd perspectiva cu ochiul drept, and then I look at the verses that show this când perspective, mă uit la perspectiva cealaltă, it brings depth. dacă mă uit la amândouă deodată, asta aduce profunzime, adâncime, da? When you read the Word of God, Când citești cuvântul lui Dumnezeu, read it with both eyes open. citește-l cu amândouă ochii deschiși. I've had people ask me, what do you think about Romans 9 when it talks about God's sovereign choice? Oamenii m-au întrebat, ce părere ai despre Romani 9, acolo unde vorbește despre alegerea lui Dumnezeu care sună a predestinare sau ceva? I say, I believe Romans 9. Spun, cred tot capitolul 9 din Romani, îl cred. Romans 9 is true. Romani 9 este adevărat. And then I have people, what do you say when the Bible appeals to our will for salvation? Păi da, dacă vorbește acolo despre alegerea lui Dumnezeu, că El a rânduit, ce mai crezi despre că Biblia ne îndeamnă ca noi să ne ducem să chemăm oamenii la mântuire? When Joshua told the people, choose you this day whom you will serve. Cum mai rămâne cu alegerea noastră dacă Iosua spune oamenilor, alegeți în această zi cui veți sluji? I say, I believe that. Spun, cred și asta. What do you say when you believe, when somebody talks about walking away from the faith? Ce crezi când cineva începe din Biblie să vorbească despre faptul că poți să-ți pierzi mântuirea sau să pleci de la mântuire? 2 Peter chapter 2 talks about that. 2 Petru, capitolul 2, vorbește despre asta. I say, I trust it. Spun, cred ce spune acolo. What do you say when 2 Peter 1 talks about the security of the believer? Dar ce spui când citești 2 Petru 1 despre siguranța credinciosului, care îi pune la cap? I say, I believe it. Spun, cred și asta.
I want to look at the word with both eyes open. Vreau să privesc cuvântul cu ambii ochi deschiși. And when we wrestle with scripture like Și când this, ne luptăm așa cu Scriptura, it doesn't bring confusion, nu aduce confuzie, it brings depth. ci aduce profunzime, adâncime. We need to look at the word with both eyes open. Trebuie să ne uităm la cuvântul lui Dumnezeu cu amândoi ochii deschiși. Something that goes with this. Ceva care merge împreună cu asta We need to let scripture say what it says. este că noi trebuie să lăsăm cuvântul lui Dumnezeu să spună ce spune. A proof of this, Dovadă că te uiți așa la Biblie, an example of sau un exemplu că te uiți așa, when we're doing this, când faci asta, is when we read one scripture este când citești un verset and we say, it doesn't really say that. și când explici din versetul ăla spui, aici nu chiar spune ce vrea să spună. It can't be saying that. Nu cred că Pavel asta a vrut să spună aici. Right? We're closing one Când eye. deja vorbești așa, deja ți-ai închis un ochi. Let scripture say what it says. Lasă Biblia să spună ce spune. This is so important. E foarte important. It's so important for us personally. E foarte important pentru noi personal. It shows that I want to be a man under the word. Arată că eu vreau să fiu un om care este sub cuvânt. If scripture says something, I believe. Dacă Biblia spune ceva, eu cred ce spune. If scripture tells me to do something, Dacă Biblia spune să fac ceva, I must do it. trebuie să fac ce spune. If scripture is looking for certain attitudes in my life, Dacă Biblia caută anumite atitudini în viața mea, then I see my shortcomings și eu uitându-mă la ce cere, văd cât de slab sunt, and I cry out to the Holy Spirit for atunci help. cer, strig la Duhul Sfânt să mă ajute. I don't say, oh, I don't experience that. This must not be true. Nu spun, uite, eu nu trăiesc ce scrie aici. Biblia înseamnă că nu e pentru mine, nu e adevărat. I let it say what it Și says. las Biblia să spună ce spune. This is so important. E foarte important. So look at the word with both eyes open. Uitați-vă la cuvântul lui Dumnezeu cu amândoi ochi deschiși. Let scripture say what it says. Lăsați Biblia să spună ce are de spus. Also, hold the word very close. Și de asemenea, ține cuvântul foarte aproape. When Sarah and I first got married, Când eu și Sara ne-am căsătorit, she didn't know that I had really bad eyesight. ea nu știa că eu am o vedere foarte slabă. In fact, if I didn't have my contacts in right Dacă now, eu n-aș avea acum lentile de contact puse pe ochi, I wouldn't be able to tell the difference between Brad and Nora. n-aș putea să-mi dau seama care e Brad și care e Nora. I can't see anything. Nu pot să văd nimic aproape. And one night, as Sarah and I were lying in bed, Și într-o seară, când eu și Sara eram în pat, and we had this big alarm clock next to us. aveam un ceas de alarmă foarte mare lângă pat, Big numbers. cu numere, cifre foarte mari, da? You would think I would be able to see them. Era clar, oricine poate să le vadă. And I wanted to see the time. Și vreau să văd cât e ceasul. So I grabbed the alarm clock and held it right Am here. luat ceasul și l-am oprit. The last 15 În years. ultimii 15 ani s-au schimbat lucrurile în România. But I remember coming to Kirnoch 15 years Dar ago. țin minte acum 15 ani când veneam la Chirnogi And we'd have worship. și aveam un program de închinare And there'd be some lamps lit. și erau aprinse niște lămpi. The thing about lamps is that they're not as bright as these. Lămpile nu sunt așa de strălucitoare ca și neoanele astea. The Word of God is a lamp. Cuvântul lui Dumnezeu este o lampă, It lights our way just in o front of us. candelă. El face lumină chiar imediat în fața noastră. We need to hold it Trebuie close. să ținem foarte aproape. We need to realize how spiritually nearsighted Trebuie we să are. ne dăm seama cât de slabă vedere spirituală We avem. need the Word close. Avem nevoie de cuvântul lui Dumnezeu foarte aproape. This is for all of us. Asta e valabil pentru Not toți. just the leaders. Nu doar pentru conducători. We want to spend time in His Word. Trebuie să petrecem timp în cuvânt. Lord, would you speak to me? Doamne, te rog, vorbește. Holy Spirit, you inspired this. Duhul Sfinte, Tu ai inspirat cuvântul ăsta. And now I'm asking you to reveal it to me. Eu cer să mi-l descoperi mie. I'm so blind. Sunt așa de orb. I need you to show me. Am nevoie să-mi arăți. I want to be transformed. Vreau să fiu transformat. And this is how we view the Word of God. Așa să vedem cuvântul lui. This is how we view Scripture. Așa să vedem. And then when we come across something that doesn't look like another verse, Și apoi când ajungem la un verset care parcă se luptă cu alt verset, we just let it say what it says. lasă-l să spună ce spune. It's true. E adevărat? It's all true. Totul e adevărat. And so we let it say what it says. Și lăsăm Biblia să vorbească pentru sine. And then we wrestle with it. Și apoi ne luptăm. Ne God. luptăm așa până reușim să înțelegem. And God will bring death. Dumnezeu va aduce profunzime în inima noastră prin asta. Does this make sense? Înțelegeți? Yes. Now I want to speak a little bit to the leaders, the Acum pastors. vreau să vorbesc un pic conducătorilor sau pastorilor.
I want to speak a little bit to the pastors about how we can apply some of this. Să vă vorbesc cum putem să punem în practică acest lucru, puțin din aceasta. Make a practice, leaders, of letting the word say what it says. Conducătorilor, faceți un obicei din a lăsa cuvântul să spună ce spune, să vorbească pentru sine. Point out that the Bible never contradicts. Arată că Biblia nu se contrazice niciodată. But don't look at a verse and say it's not saying this. Dar nu te uita tu la un verset și forța să spună altceva. It's not saying. Nu asta spune aici. It's not saying what it sounds like it's saying. Da, tu citești, dar nu spune ce pare că spune. Be very cautious if you feel like saying that. Ai foarte mare grijă dacă îți vine să spui așa ceva. We need to let the word speak for itself. Lasă cuvântul să spună ce spune. Also, leaders, show people Jesus in the word. De asemenea, conducătorilor, arătați oamenilor pe Iisus Hristos în cuvânt. Not just a great story from the word. Nu doar o povestire extraordinară din cuvânt. Not just a good lesson Nu in the doar o word. lecție foarte importantă din cuvânt. But bring people back to Jesus. Și aduceți-i pe oameni înapoi la Iisus. You know, we're powerless to do anything in and of ourselves. Noi suntem fără putere. Nu putem să facem noi ceva din noi înșine care să producă transformare. I'm thinking of a story right now. The Lord just bring it to mind. Mă gândesc la o întrebare care mi-a adus aminte acum. Do you remember when the disciples, Jesus had just come off the Mount of Transfiguration? Țineți minte când Iisus împreună cu ucenicii s-a coborât de pe munte după schimbarea la față. And they came across a boy and a father. S-au întâlnit cu un băiat, cu tatăl și cu băiatul lui. And the boy kept on throwing himself into the fire. Băiatul acesta avea o boală, să știu eu, tot se arunca în foc sau în apă. And the disciples prayed for the little boy, but nothing Și happened. ucenicii s-au rugat pentru băiețelul acesta să fie eliberat, dar nimic nu s-a întâmplat. And Jesus said something amazing. Și atunci Iisus i-a spus ceva uimitor. He said, "Bring the boy to me." A spus, aduceți băiatul la mine. We need to be careful to bring people to Jesus. Trebuie să aducem oamenii la Iisus. People don't just need us. Oamenii nu au nevoie doar de noi. People need to be brought to Jesus. Oamenii au nevoie să fie aduși la Iisus. And so be careful to show people Jesus in the Și story. dacă aveți grijă să-L arătați întotdeauna pe Iisus din Scriptură. That people understand that they have a need for Jesus. Oamenii să înțeleagă că ei au nevoie de Iisus. Leaders, that you're showing that you have a need for Jesus. Conducătorii să arătați și voi că voi aveți nevoie de Iisus. Oh, Jesus, I need you so much. Doamne Iisuse, am nevoie de Tine așa de mult. My people need you, Jesus. Oamenii care le slujesc au nevoie de Tine, Doamne Iisuse. They don't just need me. Nu au nevoie doar de mine într-o formă. I want to bring these people to you. Vreau să-i aduc pe oamenii ăștia la Tine. And let you touch them. Și Tu să te atingi de ei, Doamne. And Jesus will never turn away your Și people. Domnul Iisus niciodată nu respinge un om. He'll never turn away his children. Niciodată nu va respinge copiii Lui. Forbid not my children to come to me. Lăsați copiii să vină la mine. Right? Jesus brought the children to him and blessed Iisus a them. adus copiii la El și a binecuvântat. And those that were leading are his children. Și cei care conduc, pe care noi îi conducem, sunt copiii lui Dumnezeu. We want to bring people to Trebuie Jesus să-i aducem la Iisus. and let him bless them. Și El să-i binecuvânteze. Amen? Amin. I mean, I also want to encourage you guys. So I said, let the word say what it says. Vreau să vă încurajez, repet, lăsați cuvântul să spună ce spune. I want us to show people Jesus in the word. Să le arătăm în același timp oamenilor pe Iisus Hristos în cuvânt. And also, in our teaching, to embrace more than just one style. Și în învățătura noastră să adoptăm mai mult decât doar un singur stil. Și vă explic imediat. To even grow in what it looks like for us to teach. Să creștem în stilul nostru de a da învățătură. Now, can we write 3 things on the board? Putem să scriem 3 lucruri pe tablă aici? I'm going to let you write it. Ok. So the first one is teachings about a topic. Deci primul este când ai învățătură despre un anumit subiect. I would say the second one is prophetic teaching. Deci asta este un anumit stil pe subiect, da? Apoi este învățătură profetică. And then the third one would be expository. Yes. Aici este pe subiect, da? Profetică și expozitivă, da? So let's just talk a little bit, we'll just wrap it up with this. Let's just talk. Și încheiem cu asta.
a little bit about these three things. Vorbim puțin despre aceste trei lucruri. So what is topical teaching? Ce înseamnă să dai învățătură pe subiect? Anybody? Oricine poate să spună. Spuneți. Ce înseamnă să dai învățătură pe subiect? You choose a topic and you speak about it. Yeah, you choose a topic and then you look for verses that go with Alegi that un topic. subiect și apoi cauți versete în Biblie sau pasaje care vorbesc despre tema aceea. Maybe a topic about leadership Poate despre conducere, de exemplu. or about worship leading. Sau despre închinare. But this is so important. Este foarte important să poți să ai învățătură despre un anumit subiect. Sometimes the leaders gather together Uneori liderii se întâlnesc împreună and the Lord's beginning to lead them that we need to grow in this area. și Dumnezeu începe să le vorbească, trebuie să creșteți în domeniul ăsta. We need to learn more what it looks like to worship God. Trebuie, de exemplu, să învățăm ce înseamnă să ne închinăm lui Dumnezeu. And so we go to the Word of God Mergem la cuvânt and we say, what does that și să say? vedem, hai să vedem ce spune Biblia despre tema aceasta. And we prepare teaching about that topic. Pregătim o învățătură pe acel subiect. This is so essential. Asta e esențial. And what's even more essential than that Ce este și mai esențial, dacă se poate spune așa decât atât, is that the leaders are listening to the leading of the Holy Spirit. este ca acești conducători lideri să asculte de călăuzirea Duhului Sfânt. And the Holy Spirit can lead the topic. Duhul Sfânt poate să dea o temă. I want you to talk about this. Vreau să vorbești despre această temă. And then the leaders study. Și apoi conducătorul studiază. We want to be under the Word of God Vrem in să this fim area. sub cuvântul lui Dumnezeu în acest What can I bring my people? Ce pot să le aduc eu oamenilor cărora le slujesc despre tema aceasta? What can we learn about this topic in the Word? Ce putem să învățăm despre această temă din cuvânt? So that's topical teaching. Asta este învățătura pe subiect. There is a danger to topical teaching. Există un pericol în învățătura pe subiect. And I want to encourage you to be careful. Și vreau să vă încurajez să aveți grijă. That sometimes we come to the Word with a preconceived idea. Că uneori noi venim la cuvântul lui Dumnezeu cu o idee preconcepută în mintea noastră. And we can make Scripture say what we're already thinking. Forțăm Biblia să spună ce noi ne gândeam deja. We already have a thought. Aveam noi deja un gând. And we look for a verse that goes with that thought. Și căutăm un verset care să spună exact acel gând. So we have to be careful Trebuie să avem grijă when we're teaching topically. când dăm o învățătură pe subiect. Now there's more than that. What about prophetic teaching? Bun, apoi învățătura profetică. I would say that this feels the best. Aș spune că acest stil de învățătură sau predicare te face să te simți cel mai bine. This is when the Lord just Așa, în atmosferă, nu? the Lord just puts a teaching in your heart. Dumnezeu îți pune pe inimă o predică sau o învățătură. You're praying for your people. Tu te rogi pentru biserică. And then the Lord just brings the Și apoi teaching. Dumnezeu îți insuflă, îți inspiră o predică, un mesaj. Maybe you were looking at maybe you read a verse and that one verse just Sau poate ai exploded. citit un verset și versetul ăla a explodat în tine așa, un mesaj extraordinar. I just have to share this. Spui, neapărat trebuie să spun asta duminică. This is the Word of God. Asta este cuvântul lui Dumnezeu. I'm so excited. Sunt așa de plin de bucurie, plin de entuziasm. This is so important. Și asta e foarte important. Again, we're the geese, but we're being led by the dove. Din nou, noi suntem creștere, dar suntem conduși de acest porumbel. And pastors, we need to be very open to when the Lord takes us a different direction. Pastorii sau conducătorii trebuie să fim Brad deschiși când Dumnezeu ne conduce într-o anumită direcție. Brad talked about this the other day. Brad a vorbit despre asta ieri. He felt like the Lord was just tapping him on the shoulder A simțit că Dumnezeu îl bate pe umăr. and saying, well, I'm going a different direction. Auzi, altceva vreau să fac. And then all of a sudden the Lord revealed what that Și was. dintr-o dată Dumnezeu a descoperit ce înseamnă acel altceva. We have to be very open to that. Dar trebuie să fim deschiși pentru asta. I would say that the only danger of this, Aș spune singurul pericol la învățătura profetică if we're always expecting only to teach like that, este că dacă ne așteptăm ca întotdeauna să predicăm numai așa, and I'm talking to the pastors here, vorbesc celor care predicați, I've done this myself, am făcut și eu asta, is that we can find ourselves on Saturday night, sâmbătă seara, suntem cam în situația asta. flipping through the pages of Scripture, Dăm pagină cu pagină din Biblie, looking for that one verse to pop out. căutăm să ne explodeze un verset așa. Can anybody? V-ați confruntat vreodată cu asta? Can anybody relate to that? V-ați confruntat vreodată cu asta, da? Where you're like, oh, I need something right now. Trebuie ceva acum, să-mi dai ceva acum, ceva exploziv. We need to be very open to that. Trebuie să fim foarte deschiși la asta. But that's not everything Dar that nu does. asta va fi de fiecare dată. And the last one here, which I want to talk a little bit about. Și ultimul despre care vreau să vorbesc, Topical teachings are important.
Deci, predica pe subiect e foarte important. We need to be very open to prophetic teaching. Trebuie să fim deschiși la învățătura profetică pe care Dumnezeu o dă prin noi. But what I also want to talk about is expository teaching. Dar e foarte important să vorbim și despre predicarea expozitivă. Because the question I'm trying to answer is how do we create a culture under the Word of God? Pentru că încerc să răspund la întrebarea asta, cum creăm o cultură în care să fie important să trăim sub cuvântul lui Dumnezeu. Letting the Word of God say what it says. Să lăsăm cuvântul să spună ce are de spus. So let me just tell you a couple reasons why this has been powerful in my life. Să vă spun de ce acest lucru e foarte puternic în viața mea. Okay, here we go. It causes me to talk about things that I wouldn't normally talk about. Când predic expozitiv, adică pe un pasaj mai lung, asta mă forțează să predic despre lucruri despre care în mod normal nu aș alege să predic. And I've taken people through different books of the De Bible. exemplu, am predicat în biserică din o anumită carte din Biblie, cam poate, da? Through the Gospel of John. Evanghelia după Ioan. Or through the book of James. Sau prin cartea Iacov. And what it does for me ceea ce face acest fel de învățătură pentru mine is it causes me to talk about things este că that I wouldn't choose to. mă face să vorbesc despre anumite subiecte pe care eu de la mine nu le-aș alege. Because sometimes if I'm always talking about the things that are on my heart, pentru că dacă eu în biserică vorbesc numai despre lucrurile care sunt pe inima mea, there's other things that will never be on my heart. Atunci rămân anumite lucruri care nu vor fi niciodată pe inima mea. So it causes me to think differently. Dar dacă iau la rând, asta mă face să gândesc altfel. Just a few more things. It puts the authority of a topic on the Word of God. It puts the God chooses. Okay. Și când alegi să predici așa la rând, expozitiva dintr-un text mai lung la rând, asta face ca Dumnezeu să aleagă subiectul despre care se vorbește. There have been so many times where I just happen to be preaching a particular passage. De multe ori s-a nimerit, să zic așa, să predic într-un anumit pasaj. And it was perfectly applicable to what was going on at our church. Și s-a potrivit perfect cu ce se întâmpla în biserica noastră. I didn't choose it because brother so and so did something. Nu am ales eu să predic de acolo pentru că am auzit că nu știu care a făcut nu știu ce. God had already chosen it. Dumnezeu deja l-a alesese pentru că era la rândul lui. And we just happened to be there. Și s-a întâmplat să fim exact în cartea aceea, exact să urmeze capitolul. And no one's wondering, is he saying this because nimeni atunci nu mai poate să zică, ia stai puțin, ăsta a citit acum pentru că a auzit despre mine ceva. Right? We're just letting the word say what it Am says. ajuns acolo și lăsăm cuvântul să vorbească de la sine. Pastors, that is an incredible advantage. Asta e un avantaj extraordinar. Let the word say what it says. Lăsați cuvântul să vorbească de la sine. Go through something. Treceți, parcurgeți un text mai lung. So it causes me to talk about things that I wouldn't normally talk about. Asta mă face să vorbesc despre lucruri despre care n-aș vorbi în mod normal. It lets God choose the topic. Face ca avantajul ăsta că Dumnezeu alege subiectul despre care vorbesc, nu eu. And it, last of all, it challenges me to show how all of the Bible is about Jesus. Și în ultimul rând mă provoacă pe mine să dovedesc cum toată Scriptura este despre Iisus Hristos. Again, remember Luke 24? Țineți minte din nou, spun Luca 24, drumul către Emaus. The disciples on the road to Emmaus. Ucenicii duceau acolo la treaba lor. And Jesus showed them how all of the Bible, Le-a arătat cum toată Scriptura, and that was the Old Testament, Vechiul Testament, nu? was about the Messiah. Era despre Mesia. Let us challenge ourselves with this. Haideți să ne provocăm, să ne îndemnăm pe noi și ne cu gândul acesta. We're living in a day where the church will lack the power of God. Trăim într-o perioadă în care biserica duce lipsă de puterea lui Dumnezeu. But it's not hopeless. Dar nu e fără speranță. He tells us that Scripture is given to bring people to maturity. El ne spune, ne este dată Scriptura ca să aducă oamenii la maturitate. And we as leaders want to be people under the Word. Și noi ca lideri vrem să fim oameni sub cuvântul lui Dumnezeu. Leading people into the Word Să-i conducem pe oameni la cuvânt for their sake. Pentru binele lor. For their maturity. Pentru maturizarea lor. To equip them for works of Pentru a-i service. pregăti pentru orice lucrare bună. So I wanted to encourage you with that. I have more, but I want to open this up for some questions. Vreau să vă încurajez cu asta, aș avea mai multe vorbit, dar vreau să vă las să puneți întrebări dacă vreți. Are cineva o întrebare? I want you to, while they're thinking, I want you to repeat what you just said. Brad asked me to repeat this part.
Vreau mă rugați să repet partea asta până vă gândiți voi la o întrebare. That it's important that we are people under the word, Este important ca noi să fim oameni, noi ca predicatori să fim oameni sub cuvânt, leading people into the word care să-i conducem pe oameni la cuvânt for the good of our people, pentru binele lor, for their maturity. pentru maturizarea lor. So we're people under the word. Deci noi suntem sub cuvânt la rândul nostru, We view the word with both eyes open. vedem cuvântul cu ochii deschiși amândoi Let it speak to us. și lăsăm ca cuvântul să ne And then vorbească we lead- nouă întâi We lead people into the word. și după aia îi conducem și pe ceilalți la cuvânt. And we're teaching what the word says. Și învățăm ce spune Biblia. We're doing this for their good. Și facem asta pentru binele lor, pentru creșterea lor. Întrebări? Spune, Cristi. Cum ar încuraja dezvoltarea culturii pe predică expozitivă într-o cultură în care se folosește mai mult predicarea pe subiect? How would you encourage preaching, expository preaching in a culture where it's more common to preach on topic or topics? That it might feel weird. O să ai un sentiment ciudat la început. Yeah. But I do think it's important for you to be able to say, okay, we're going to go through something. Dar cred că e important să poți să spui, vom trece prin cartea, știu eu ce carte bine. And by the way, we need to be open to the leading of the Holy Spirit. Și trebuie, oricum, la urmă urmei, trebuie să fim pur și simplu conduși de Duhul Sfânt. There's times where us leaders gather together De exemplu, noi liderii ne strângem împreună and we're asking God to lead us. și cerem lui Dumnezeu să ne conducă, să ne călăuzească în ce direcție să. And God would lead us to some particular theme, Și Dumnezeu ne conduce spre o anumită temă, like joy, for de instance. exemplu, bucurie, să zicem. And we knew that Philippians talked a lot about Și joy. știm că cartea Filipeni vorbește foarte mult despre bucurie. So because we wanted to cover that theme, Pentru că am vrut să acoperim această temă, because the Holy Spirit was leading us to do that, pentru că Duhul Sfânt ne-a condus să vorbim despre bucurie, we trusted His work as we went into Philippians. am avut încredere în lucrarea Lui că El ne va conduce prin cartea Filipeni să vorbim. So I would say, pray. Where does the Holy Spirit want you to go? Și aș zice, rugați-vă în ce direcție vrea Dumnezeu să mergeți. Don't just start in Genesis. Nu doar te gândești, încep cu Geneza, Right? Just pray. God, where is the Holy Spirit? Where are you leading us? și roagă-te și spune, Doamne, în ce direcție vrei să ne duci? And you might find that taught very well in a particular book. Și poate vei găsi această temă, că dacă tot lumea obișnuită să vorbească pe temă, o vei găsi într-o anumită carte dezvoltată. So take your people there. Și atunci duți oamenii acolo, la cartea aceea. And remain open to the Holy Spirit while you're doing this. Și totuși rămâi deschis la Duhul Sfânt pe parcurs. Because even as we are teaching through a book, Pentru că în timp ce noi predicăm dintr-o carte, din Biblie, there would be Sundays where we'd set that aside to do something else. au fost duminici în care oprim cursul nostru în cartea aceea și facem altceva. I don't have the picture up here still, Nu am imaginea aici încă, but remember the dove is dar leading the țineți geese. minte, porumbelul conduce. Any other questions? Alte întrebări, frate Mituș? Pe subiect, biserica înțelege predica care o zic, dar lucrarea profetică pe care o simt eu, biserica cum o înțelege? So, if I speak on topic, the church understands. But if I speak prophetically, how would the church understand? Well, prophecies are still subject to the Word of God. Profeția sau prorocia încă este, sau învățătura așa că Dumnezeu ți-a dat mesaj, este încă supusă cuvântului lui Dumnezeu. So even if the Lord gives us a word on our Dacă Dumnezeu pune un mesaj bisericii care e profetic, dar inspirat din cuvânt, it's still important that we're showing that we're submitting to the este Word. important să, prin felul cum vorbim, să fie supus cuvântului lui Dumnezeu. And so that might mean take them to the verse Asta that poate, stirred something in us. poate înseamnă să ducem biserica la acel verset sau pasaj care ne-a făcut să explodăm. And let me give you a vulnerable example. Și să vă dau un exemplu așa vulnerabil. And maybe you can relate to this. Și poate puteți să simțiți și voi cu mine. There's been times where I thought like the Lord was bringing something to memory. Au fost momente în care am simțit eu că parcă Dumnezeu mi-aduce aminte de ceva anume. Oh, I need to preach on this verse on Sunday. Sigur Dumnezeu vrea să predic despre acest verset unic. I'm so excited. Și mă bucur că așa e versetul cum mă gândesc eu. Now where is that verse? Hai să vedem unde e versetul ăsta care mi l-a adus aminte Duhul Sfânt. Boy, my people are going to learn a lot this Mamă, summer. ce mult o să învețe oamenii din versetul ăsta care mi l-a adus aminte Duhul Sfânt. This is so good. Ce tare e mesajul ăsta. And then I look up the verse. Și apoi găsesc versetul
and it doesn't say what I remember. Și spune altfel decât mi-am adus aminte. And what do? Ce fac atunci? I submit to the Word of God. Mă supun cuvântului. And I said, I might have missed that one. Și mă gândesc, poate aici am dat drum. And I continue praying. Și continui să mă rog, nu? So prophecies are subject to the Word of God. Profețiile sau Duhul profetic care este în noi, să știu, este supus cuvântului. If it says something different, Dacă cuvântul spune altceva decât mi-aduceam mai aminte, I change direction. am schimbat direcția. Da? Mai are Pedro o întrebare și după aia luăm pauză. Okay, so you said under the word. So how do we know if we're under the word? How do we know what would be the evidences of that as not leaders but as Christians? Fred spune How do we know that we're consciously, that we are actually sub cuvânt, să rămânem sub cuvânt, ca și creștini, nu ca lideri neapărat, da? Cum știm dacă suntem chiar sub cuvânt sau nu? Cum știm dacă suntem sub cuvânt sau nu suntem sub cuvânt? Noi avem impresii, nu? Brad asked, what's the evidence that we're under the Word? Da, care e dovada că ne aflăm chiar sub cuvânt? One of the evidences, personally, not just for Dovada the personală, mă refer. Nu pentru lideri, așa pentru omul de rând creștin. And one of the things is that we find ourselves loving the Word. Unul din lucruri, din dovezi este că ne dăm seama, vedem în noi că iubim cuvântul. We don't necessarily love everything the Word speaks to us right Nu away, ne place imediat tot ce ne spune Biblia direct, but we love the Word. iubim cuvântul, pur și simplu. There was a time in my life A fost o perioadă în viața mea where the Lord humbled me in His Word, în care Dumnezeu m-a smerit prin cuvântul lui. and I felt so small. Și mă simțeam așa de mic. And I said, Lord, I feel so Și small, am zis, Doamne, mă simt atât de mic. but this feels so good. I don't want Mă to be simt big. atât de bine, așa mic cum sunt, nu vreau să fiu mare. I want to be small. Vreau să fiu mic. And one of the evidences of being under the Word Și una dintre dovezile importante că ești sub cuvânt is knowing that we need the Word. este că ești conștient că ai nevoie de cuvânt. In other words, we are submitting to teaching of the Cu Word. alte cuvinte, caut să fii sub învățătură. We want to be present when the Word is being taught. Caut să fii la predică prezent, treaz. And even if it's hard for us to hear, Chiar dacă e greu să auzi uneori niște lucruri care se spun, we know it's better for us to be small in our știi că eyes îți face bine să fii mic în ochii tăi, than to be big and outside of the Word. decât să te crezi mare și să fie în afara cuvântului. So I would say obedience is Deci aș spune că o dovadă este supunerea, ascultarea. gathering together for the teaching. Vrei să, hai să ne strângem să ascultăm cuvântul. Vreau asta.